Cert este că spusea pe Radu că va face o introducere ce mă va pune așa într-o lumină deosebită. Nici în cele mai strani vise nu m-aș fi gândit că asta va urma să spună, dar e o comparație cât se poate de nepotrivită, cred. Mese goale. 1. Analgezicul cu efect imediat pe care îl indici acum reflex. Izul de boală care ți se ridică dulceac dintre pulpe. Zilele care te dublează ca rusetele din of ale sitcomurilor. Cetona invadându-ți apoi sângele tăcut ca submarinele naziste, tot ce urăști și ți jucă anorexic muștii. Într-o zi o să fie atâta liniște că o să dăm păsărilor să ciugulească. Într-o zi o să crești în întuneric ca un diamant sau ca o trufă. Într-o zi o să jucăm golf și o să vânăm mistreți pe circumvoluțiuni netede ca rufăria via călcată. Toate ori să ne facă mari, că asta nu e o lume în care se bâșbâi, fiindcă până la urmă ce-am învățat noi? Ce-am învățat noi e spaimele care ne-au apucat de umeri și ne-au zgâlcit bine de tot. Acum numai febra îți mai dilată organele. Ca o femeie sălcită de osteoporoză, febra din lăuntrul articulațiilor, ca santă. Și alcoolurile căscându-și în tine tandru fisura. În spatele ochilor, ziua, dimineața, lumina, plămânul catodic al orașului, aspirând, regurgitând, febra tuberculoasă în care se reflectă cablurile de înaltă tensiune. Pentru noi, cei prea puțin pregătiți, chiar realitatea ajunge o sinucidere rulată cu încetinitorul. Ratările ni se așează acum cu minți, unele peste celelalte ca arsurile nicotinice. Noi suntem copii ai mlaștinilor și trupurile ni se îmbăcate în solzi de plastic. Noi suntem încheieturile legate ale tuturor ucigașilor de 15 ani, când spasmul lor și-a încheiat dansul. Prin orificiile holbate nu mai e nimic de găsit, nimic de ascuns. Iar acum știi că moartea se întâmplă când craniul ei se desface ca o portocală răscoaptă și geama lui se întinde numai departe de piatră pe care a scăpat-o din mână un copil. În prima noapte, o mașină a lovit un câine. Doar o alarmă stridentă dintr-un sistem prea puțin complicat. Bărbații au ieșit în geamuri cu țigările aprinse, toți câinii din cartier își fluturau cozile, așa ca într-o îndelungată obișnuință. Am căutat o piatră să-i spărăm ceasta, să tacă. Minute întregi m-am plimbat cu câinele agonizând în brațe, atent cum mi-aș purta trupul frumos într-un mol. No. Suntem doi oameni atât de triști că nici lațul care ne șapă încheieturile nu ne mai prilejuiește vreun zâmbet. Acum te recunosc de departe, prispecea ta e verde ca flegma în octombrie, galbenă ca poroiul în martie, albastră ca obrazul morților în august. Acum, între noi, se deschid canioane largi și ele cresc ca serul de botulină în ridurile femeilor. Acum suntem dinții încleștați ai unui copil violat. Îți privesc picioarele și ele sunt două fetițe necate. Ai aerul absent al bolnavilor incurabili. Mâna mea ți-ar putea trece prin carne ca un bisturiu și mâna mea s-ar bucura atunci de toate extazele rele ale sângelui cald.
Când intră în mine, sexul tău e rece și exact ca armele de la Columbine. Dacă aș închide ochii, aproape n-ai putea iubi. Ești o femeie de ceară și gura ta e o cicatrice din acie. Când ies, mă scutur ca de gândul unui incest. După amiaza curte ordonat ca scrisul unui oligofren. Sexul tău mă caută cu tristețe, cu rușine, îți vorbesc despre dragoste, îmi vorbești despre dragoste, carnea mea se cască, gol și negru, ca ceava unui pistol. Memoria noastră mi-e la fel de inaccesibilă ca particula X. Cu puterea unei adicții, maxilarul meu ar putea să te frângă. Și dacă faci un singur pas depărtându-te, picioarele mele sunt de sticlă și limba carbonizată ca după anestezie. Și palmele mele exhală mirosul nerușinat și greu al tuturor bărbaților vii. Sub ochii tăi fixi sunt stârbul unei vrăbii. Când îți zic rămâi, în tine se întinde mat ca o cataractă disprețul. Și ca molile bat din aripi sub tâmplă, ca îngerii, pești filiformi care se devoră în pasta creierului meu, acele fericite în venă și sperma mii de bărbați în măruntaie ca soda caustică. M-am născut cu 100 de sinucideri, cum m-am născut cu 500.